odată că dacă n-ar fi, n-am fi aici la Teatru de Artă din Deva să povestim. Bună dimineața, copii! Eu sunt micuța Fifi și vreau să vă fac un mega anunț. În fiecare duminică, de la ora 12, vă așteptăm aici, la Teatru de Artă din Deva, ca să vedeți spectacole pentru copii. Așadar, vă rog tare mult duminică dimineața să vă treziți bunicii sau părinții sau verișorii sau frații mai mari și să vă grăbiți să veniți să prindeți câte un spectacol în fiecare duminică de la ora 12. Vă mai repet încă o dată ca să fiu bine înțeleasă. Eu sunt micuța Fifi și vă aștept duminica de la ora 12 să veniți să deveniți din spectatori actori. Așadar, ne vom juca de teatru. Și mai am un super anunț. Dacă veniți la agenția teatrală și vă cumpărați un voucher în valoare de 50 de lei, aveți intrare la 10 spectacole pentru copii. Așadar, rețineți bine, 50 de lei, 10 spectacole. Haideți că nu e greu. 5, 10. Da? Deci vă aștept. O să jucăm Fata Babei și Fata Moșneagului, Punguța cu doi bani, Scufița Roșie și multe alte povești bine cunoscute. Eu mă grăbesc deja să le învăț. Pregătiți-vă și voi, veți deveni actori. Vă aștept, vă pup. Sunt micuța Fifi și vreau să veniți la teatru. Pa!